Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din seria Ultra Hardcore. Ștergem harta din cauza că am murit de atâtea ori și am zis că am doar 2 vieți. De ce n-am șters-o pe episodul trecut, dar... Na, facem alta. O altă serie de Ultra Hardcore. Hard, Adventure, Natural Regeneration of. Dacă vreți, fac și o serie de One Block. Dar... Sper să nu mă spawneze într-o compie. Sper să mă spawneze într-o compie, nu într-o pădure. Sau lângă un sat. Dacă mă spawnează lângă un sat, pot să... Nu știu, o să caut să vă dau mapa la download când o să terminăm harta și... Na, dacă ne mă dă într-un sat, vă dau seed-ul. Și eu nu vreau să bag comenzi că nu mai pot face achievement-uri. Hai, down. Let's go. Mamă, într-o savană. Fix în ce nu-mi place, savană. Și eu într-un deșert. Savană cu deșert. Trebuia într-un mangrove. E foarte rar biomul de mangrove și... Cum am spart, mi-a dat și băți. Da. Să-mi dea sapling-uri. Și mi-ară multe. Uite acolo un sapling încă. Deci avem... Mai fi și din ăla, nu... Cum era să fie și din ăla să cadă? Am spart o floare. Nevoie de oxidezi. Și asta-i faza, că în savană nu găsești oxidezi. Asta e un deșert? Să sperăm că da. Să trec pe cealaltă parte să vedeți ce fac. Mamma mia. Stați așa, trec aici. Frate. Știu și vreau să fac chestia asta. Sper că acolo... No. De ce mergeam cu shift-ul? Nu știu, dar... Așa. Aici cred că pot. Da, sigur. Nu. Știți cheivurile alea mari?
Și eu că sparg un sen, se duc, asta vreau să fac. Și să caut. Direct aici, pe chestia asta muntos. Nu mai fac. Am crafting. Zdrang. Pac. Ba da, mai bine îmi fac. Că trebuie să-mi fac așa un pickaxe și mai trebuie să-mi fac o grămadă. Deja pot să-mi fac un chest. Îmi trebuie o bucată de fier. Pot să iau asta? Nu știu, să vedem. Sparge destul de repede. Nu. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu spargi stone-ul și îți dă cobblestone. Avem mai multe, avem chiar 6, cred că. Deci, nu! Unde ăsta? Unde ăsta? Și nu mi-am piatră. Gata. Și unde ăsta? Ok. Am nevoie că nu fac casa. 3, 4 aveam. Magic. Am topor. Bun. Iron. O bucată. E bună și o bucată. Ce să zic, nu e bună bucată. Gata, 3 bucăți de asta. Gravel și poate să-mi dea flint. Dacă sparg ăla de acolo. Oh, cărbune. Avem nevoie. Ok, n-am mâncare. Înseamnă că trebuie să mergem ușurel. Încă n-am mâncare. Trebuie să găsesc niște pești. Oricum găsesc pești. Cât cupru. Avem nevoie și de căul, dar cupru avem cu 100. Uite acolo căul și cupru. Uite și aici cupru. Uite și aici căul. Și aici căul. Bă, cât căul avem. Bine, suntem ca și cum pe un munte. Te cred. Așa, level 1. Bun. Fac pentru XP mai mult. Aolo. Mamă, frate. Cât căul e aici, bă? Nu te cred. Și mai este încă. Da, cred că ne ajunge. Cred că este destul. Căul. Cât avem? 25 de bucăți.
mai rar deloc. Pro trebuia să fie într-un fel mai rar decât Ironul, dar nu. Găsești rar. Oricum, dacă mori de ăștia... N-a fost cufundată cumva? Sau portal? Uite acolo. Uite acolo ceva. Uite pești. Pești. Nu, înnecat. Vede și dă-i cu sabia. Dă-i cu sabia, repede. Am crezut că mă omor. Acile. Ca să știți să nu mă mai duc în apă, că mor. Cauza că sunt necați. Am crezut că mi-au fall damage. Nu te cred. Mia pizzeria. Stați așa că am văzut pe acolo porci. Dar trebuie să mă duc să fac o chestie, nu știu, să fur un pat sau să omor niște oi, dar nu am încă. Oi. Mă duc cu animale. Mă duc după animale. Că pe aici sigur sunt oi. Ok, dacă nu sunt oi, scheleții sunt cei mai răi. Ok, mâncare, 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 mâncare. Ok. Fugi. Fugi. Am zis că scheleți problema? Nu cred. Dar scheleții sunt problema. Uite un creeper. Sugar cane avem. Ăsta e de 3, cred. Jumate de inimă. No. Sper să treacă repede. Pot să dau. Pe peaceful, dacă dau, nu-i nicio problemă. Dacă sunt prea mulți mobi. Și scheletonul. Fugi. Uite-l pe scheleton. Vreau să fac fermă de monștri. Dar nu așa. Mamă. Trebuie să mă bat cu o grămadă de păianje. Ca să fac o bucată de lână din string. Mamma mia. Andrei. Fugi că mai am 3 inimi. Am 2 inimi jumate. O inimă jumate, ce două? O jumătate de inimă și mă omor. Hai că mă omor și fac altă hartă.
Că nu mai am ce face, bă. Explodează. Bubuie, mă. Ieșim și creăm alta. Da, trebuie să găsim foarte multe oi, că mă spawnat într-o savană, frate. Și nu-i fain să te spawnezi într-o savană. Lângă un sat. Revenim când avem altă hartă. Nu știu, de ultra hardcore. Da, acum se creează harta și... Cred, sper să mă spawneze lângă un sat. Da, am mesaje. Sper lângă un sat să mă spawneze. Spang, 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 spang. Barang, barang, bang. Poc. Da, cred că e aceeași șerte. Nu, n-ai. Bun, așa. Încă traversăm mai repede că suntem pe sub apă. Am uitat coordonatele, dar când o să ne trebuiască... Oițele mele, vă bat cu pumnul. Am 5 mesaje din 3 conversații. Hai, urcă-te. Te-am bătut. Cu pumnul te bat. Am 3 oi. Bun, încă o bucată de lână și asta. Acolo eram noi. Bun. Bun. Da. Ok. Da. Ce-am găsit al meu să fie, o să vă dau mapa la download. După ce terminăm o să vă dau mapa la download. Bun. Așa. Sau vreți seed-ul direct? Seed-ul o să vi-l dau în descriere, ok? Sper din tot sufletul să aibă de ăsta. Are Iron Golem. Bine. Butelie, ce faci? Așa numesc butelie. Și fierar. Sper să aibă fierar. Nu are pește de ăsta cu pește. Am mai postat. Să nu spui că e același seed. N-am băgat același seed. What? E același seed. De pe o hartă veche. E același seed cu o hartă veche. Gata. Și Sugar King, două bucăți. Mă sună cineva, stați așa. Așa, ok, m-a sunat cineva și...
Da. E același seed. Pe un seed ăsta, sigur pot. Stați așa puțin că verific după ce termin episodul de filmat și așa. Luăm cât fân putem. Adică o grămadă, câte căpițe. Deci o căpiță tu nu poți să cari în viața reală. Da, poți să cari... Stai așa. Poți să cari 24 în Minecraft. De căpițe. Acum le țin într-o mână, 24 de căpițe. Bă... Eu degeaba am omorât oile. Săracile. Bine, ok. Am pâine pentru o grămadă de timp. Am nevoie de un sătean care dă mere. De un fermier. Uite aici. Fermier. Fermierule, ce faci? Trade. Și spune... Du-te, bă, de aici. Bă, what? Potato... Cartofi? Patatoie? Trade? Nu te cred. Ok, înțeleg că e fermier rang 1, dar toți au aceeași chestie? Nu, ăsta nu. Ăsta tu ești de ăsta. Tu nu ești fermier. Ok, poți să-mi dea emerald de ăsta. 15 pește de ăsta. Un campfire. Bun. Bun pentru băiatul. Stați așa. Nu pot să-i spar de desubt. Fai, mă disperă. Ok, tu ce ai? Tu ce trei dai? Așa. Și tu la fel ai, sper. Că nu. Sper că nu ai același trade. Îți bang, trade. Deci. Stai așa. Bang. Tu ai trade-ul acesta. Bun. Ăsta are trade-ul. Ăsta are trade-ul acesta. La fel de slab. Am nevoie... Am nevoie de foarte mult lemn. Dar lemn n-am. Adică nu de foarte mult. Să-mi fac niște bețe și... atât. Gata, de acum dacă mai mor... șterg harta și... Cum face Colper? Dacă nu v-ați abonat la el, să vă abonați. Face niște videoclipuri foarte șmechere. Potato de astea. Bă, dar poți să trec cu potato de ăștia? Potato e stricat. Așa. Asta e o să fie, nu o să fie asta casa mea, dar...
Am 33 Heibel. Și din 4 fân faci o căpiță. Na, eu pun 4 fân într-o pe masă și nu fac o căpiță. Da, nu are logică Minecraft-ul, dar am 11 mesaje. O să... Așa. Semnat, cred că o să-l fac de jumătate de oră, ca și celălalt. Am dat cu capul de perete. Ok, haideți. Dați sapling. Fuck. Eu dat sapling. Nu te cred. Clon. Ia-mi crafting table aici. Am și barrel aici. Așa. Ha! Am nevoie de un pickaxe și gata. Din cauza beților că le-am dat. Na, 15 bețe. Mi-ajung, sigur. Acolo am pun tot peștele care îl prind, că trebuie să fac o undiță. Nu te cred. Nu mânca așa ceva. Darabala. Piu. Trebuie să-i aducă barrel-ul la băiatul. Cred că dacă îl deschizi, sigur nu. Ok, nu se face greu barrel. Ok. Ce trade-uri dai? Fuck! Păi de ce un emerald și 6 de alea? Nu înțeleg. Da, așa că îl sparg și îi pun înapoi. Bolo, ce mă enervează. Da, e la fel, acum e bun. Da, nu știu cum se numește băiatul ăla cu bețe. Că am nevoie. Și, ba da, știu cum se face. Butelie, camaradul meu. Ce faci? Ce faci, butelie? Faci video? Ok. Ok, deci nu trebuie să minez în partea așa. Așa. Vedeți acolo iron, dar nu mă duc să-l iau.
Bun, MLG. Ce MLG a făcut? Trebuie să fac cu Hey Bell. Hey Bell. Ok, îți dă doar o copănea. Oilor. Ai, vină din apă. Își iau damage dacă stau în apă? Nu, zic că își iau damage dacă stau în apă. Normal că nu își iau damage dacă stau în apă. Am knockback pe mână. Mamă. Sunt criminal. Ok, am 4 bucăți și... Ok, ia... Băiatul meu, stai așa. Ok, nu ești bun fermier. Că trebuie să-ți spargă ăsta și să ți-l iau înapoi. Ți-l pun înapoi. Ué! Uite aici. Uite jobul tău. Bine! Mere, asta vroiam. Îi dau 26 de potato, îi dau... Bine, n-am așa ceva. Potato, dacă va... Ăsta ce-i? Sorry, băiatul. Ok, l-ai plantat tu? Ok, bă, mulțumesc. Ok, nu mai sparg astea. Nu le mai sparg astea. Nu mai sparg astea. Sâtea, poate are altul. Ce-i jobul lui? N-are de ce să plece, că acolo e jobul lui. Cal negru. Că e destul de rapid de aia. Ok, am nevoie de saddle. Amigo gamta. Amigo gamta. Ok, mă dau jos de pe căluț, îi iau de-astea, am nevoie și mi iau de ăsta. Bă, nu cumva, tu cumva... Nu, căluț! Ce face tu aici? Ce dai trade-ul? Nu dai trade bun. Potatoe! Nu îți dau așa ceva. Ție. Tu ești destul de rapid,
dar n-am saddle pentru tine și nu știu cum să fac rost. Nu pleca, nu pleca, bă, nu pleci. Nu pleca, bă, am nevoie să-ți fac un țorc, ștranc, bang, așa, nu pleca, da? Ok, mă chinui să pun un cal aici. Revin când îl pun în aia cu oi. Ok, deci nu putem să-l punem pe căluț. Mă duc și mă culc. Și căluțul o să stea pe aici, că n-are unde să plece. Că știu că nu-i slow. Unde-i căluț? Uite-l pe căluț. Da, și cam așa, atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like și de subscribe și noi ne-am dus. Pa, pa!